Hei, salut, vă știți pe canalul. Salut, eu sunt jocul ăla și astăzi noi ne vom juca Brookhaven marțieni. Deci aici e casa noastră din Brookhaven. Nu e așa de interesant, adică uitați-vă. Mergem să vedem ce face, să vedem cum este ăla. E așa Brookhaven. Așa, ia să vedem. Deci așa arată Brookhaven. Hai să vedem. Că pot scurca pe aici. Haideți totuși să studiem ce e pe aici. Dacă mă cineva e pe aici sau ceva. Ok. Nu știu pe acolo. Mama, aici cu Roblox și de parcă zicea că ăsta nu este cu Roblox. Hai să vedem cum este. Deci aici se pare că este așa. Arată, nu știu, mai este ceva pe aici? Da, deci mai este asta și asta. Ok, să începem să vedem cum este. Scris acolo. Ok. Ia haideți să studiem puțin pe aici. Că nu te poți urca aici, barici. Ce să stai totuși. Ok, ia să vedem. Mama! Ok, haideți să mergem și pe altele Brookhaven să vedem cum arată. Deși am văzut foarte multe creepy, așa, haide, ne vom întoarce imediat după ce căutăm ceva creepy. Salut, ne-am întors și am găsit ceva foarte... Avem aici o mașină. Sper că aici la ei Crăciunul sau ceva. Și sunt singură. Și deja trec cu Crăciunul, nu? Uitați-vă, deja e ambulanță aici, mă, ești. Uitați-vă, deci uitați-vă, aici sunt niște casuri. Dar nu pot să intre aici, de efectiv, nu știu de... Nu înțeleg de ce atunci... De ce ăsta? Mamă! Ok, ia să mergem să ne facem noi o casă. La numărul 11. 11? A. Atunci 12 și așa. Băi, serios, mă, frate. Deci, uitați-vă, sunt căsuri... What? Sunt aici cineva... Ăștia sunt hoți? Nu ne lasă să le facem, what? De ce nu ne lasă? Pași pe ne lasă? Mă, băi, și cum ne facem noi casă? Nu înțeleg, măi. Deci efectiv nu ne lasă. Deci cam așa arată. Mămice roșu, ăi. Nu știu de ce la ei? Cum e Crăciunul? Sau cum? Că nu înțeleg. Poate la tinerie. Deci nu poate. Bă, sunt singur acum, bă, ești nebun. Ia să vedem noi ce mai este pe aici. Aici zici că... Ok, deci aici ne-a lăsat deja. Și cum ne va lăsa? Ne vedem să facem și noi o casă. Nu. Deci, efectiv, nu ne lasă să facem o casă. Să văd ce roșu. Și să vedem dacă există și numai 2:12. Măi. Așa, deci aici pare că va fi casa noastră de mâine. Nu să ne putem pune la somn, nu să ne putem pune la piscină, nu să putem să prindem, nu să putem închide pradele, nu să putem închide becurile, deci să mai studiem pe aici. Deci la ei sunt Crăciunul deja. Ja a trecut și Paștele. Nu înțeleg de ce aici. Deci, uitați-vă, peste tot este Crăciun. Peste tot. A trecut și Paștele deja. Trebuie să ne schimbăm, dar... Mama, aici ești un loc abandonat. Aici parcă era în Brookhaven, adevărat. Dar aici nu era închis. Mama mia. Deci... Aici au fost
Nu e așa că aici a fost magazin. Deci, uitați-vă, deci aici a fost magazin, serios, frate. Adică ce magazin, pardon. Că magazinul cealaltă parte. Și uitați-vă ce urâtă-i. Mă peste numai Crăciun. Deja trecut Crăciunul și mă înțeleg. De ce să mergem să vedem cum este la magazin? Totuși. Da, asta nu e așa de creepy. Mai de la de Crăciun. Aici magazinul. Aici totul e normal, numai că e de Crăciun. Ok, haideți să mai mergem să mai vedem dacă găsim pe aici creepy. Așa că ne vom întoarce din nou. Sau deja am găsit ceva. Am găsit și că aici este Sarhead. Uite, bruza. Și că aici este Sarhead. Mamă, ăsta s-a mișcat? Și că aici se spune că dacă intră pe serverul ăsta este Sarhead. Ok, să vedem dacă este Sarhead pe aici. Hai să vedem, uite acolo și poliția. Și nu înțeleg unde e Sarhead. Hai să vedem unde e Sarhead. Deci Brookhaven, am văzut așa ceva în viața mea. Deci, uite, deci există Brookhaven fake-uri pe care se editează în horror și în alte chestii. Mamma mia! Uitați pe Sarhead. Eu plec, deci eu plec, mamma mia, eu nu am văzut așa. Am picat. Super. Totuși am dat la ce femeie. Haideți să stăm așa. Ok. Am ce să mai căutăm pe Sarhead, pe care Sarhead e acolo. Și din greșeală, nu știu ce sau ce am pierdut și am picat. Adică hai să vedem ce mai este pe aici. Deci Sarhead ăsta a cucerit Brookhaven, deci stai, aici nu a fost Sarhead sau cum? Nu, cred că pe cealaltă parte. Deci ce ciudat, și voi ați văzut pe Sarhead ăla. Da. Ok, deci se pare că nu suntem nimic. Haideți să vedem. Hai să vedem ce se va mai întâmpla. Mie deja mi este frică. Mai ales că e noapte și s-a auzit ceva în camera mea, ceva ciudat. Haideți că ieșim și data viitoare ne vom juca Brookhaven normal. Pa, vă iubesc. Data viitoare, pa. Și dați și voi de seriul ăsta să vedeți și voi cum este. Scrieți Brookhaven Horror și vedeți ce se va întâmpla în continuare. Pa!